lasă și cu artificii, da? L-ai prins? L-am prins. S-a mai potolit apa. Da, nu se mai mișcă așa. Na, că am prins și eu unul, în direct. Ok? De burtă. Și l-am prins de burtă în puii mei. Așa știi tu să pescuiești. În direct. Ai luat? Cu asta mă fac de râs. Ok. Ești oricum prins.